mulțumesc foarte mult, mă închin în fața voastră pe modalitate sărăchie și dacă o zis că dacă nu-i dau nota 10, eu zis că mă bate. Omul nu știu ce face cu sticlele, face colecție, îi plac sticlele și eu zis că dacă nu-i dau nota 10 din spate... Salutare prieteni dragi și bine ați venit pe canal. Astăzi iar bate vântul, să vă zic o fază, nu știu dacă să plâng sau să râd, dar astăzi a fost soare, cer albastru, nu a bătut vântul deloc. Când am ajuns acasă pe la ora 1 după amiaza, am văzut cum un pic s-a întunecat, știi? Și m-am uitat un pic pe meteo și vă arăt acum aici, să vedeți și voi că am făcut screenshot, să vedeți cât ghinion am eu când vreau să filmez. Săptămâna trecută n-am filmat din cauza asta, pentru că a fost ploaie și vânt, pentru că aici bate vântul foarte mult și n-am filmat, zis că lasă facem săptămâna viitoare. Ieri n-am filmat, alaltieri n-am filmat și am zis că facem azi ca azi de soare. Și uitați-vă, bate vântul. Dar asta nu ne împiedică de a filma și astăzi am zis că să vă arăt și să vă spun un pic din trecutul meu. Eu vin dintr-o familie normală, modestă, unde părinții mei mi-au dat cadou, să zicem așa, o mașină când am împlinit 18 ani și când am făcut permisul. Dar ce mașină mi-au dat? Mi-au dat o mașină ce era stricată. Ei s-a dus garnitura de chiloasă, s-a dus ambreiajul, toate s-au dus la ea. Și au zis, bă, ai învățat mecanică, vrei, ți-o lăsăm, ți-o repar, ți-o ții. Dacă nu, la gunoi cu ea. Eu atunci la 18 ani și am zis, bă, hai cu ea, cum să nu? Și când mi-au zis că, bă, uite, îți lăsăm mașina în alta, eu am zis, ok, hai că mi-o repar, o fac singur, încet, încet. Și am zis, hai că, ce să fac la ea, că la școală, încă n-am bani, nu știu ce. M-am dus, am lucrat, am mers în timpul vacanței la lucru, mi-am strâns bani și am început încet, încet să o repar. Și despre ce mașină este vorba? Prima mea mașină este exact acest Polo 1475 de cai din 2002. Mașina asta a rămas în sufletul meu și când prietenul meu, Vio, și-a cumpărat-o, pentru că el a luat permisul chiar acum recent, el este în spate, nu vrea să apară în vlog, că e rușine, că e rușine. O zis că e rușine să iasă în vlog cu mașina asta, dar el nu știe, Dacă vrei să ajungi departe, cu asta trebuie să începi. Și eu când am văzut mașina asta la Vio, am zis, bă, Vio, asta trebuie să mi-o dai să filmez, să arăt și eu la comunitatea mea cu ce mașină am început eu. Ca să nu să audă vorbe, să zică, da, mă, uite, mă, ăsta, mă, tot filmează mașina, a avut ba una 6, ba alta 6, a avut un Golf 6, un Golf 7, nu știu ce. Nu, eu de aici am pornit, de la asta. Și astăzi, hai că să vă arătăm, să vă zicem dacă mașina asta merită sau nu merită și care sunt părțile pozitive sau negative la mașina asta și dacă vă consiliez să vă luați. Dacă sunteți acum proaspeți, noi cu permisul la voi în buzunar și vreți o mașină, eu vă pot spune de acum, fără dar și poate, asta este mașina perfectă. Acum, haideți să începem un pic. Eu o să încerc chiar să țin microfonul și să evit vântul cât mai mult. Iertați-mă, n-am ce să fac. În primul rând, m-ați rugat în comentarii din vlogurile trecute, bă, să zici și tu detaliile tehnice mai multe, să știm și noi dacă merită, mai multe chestii. Și am zis, bă, hai că încerc, numai că o să fie un pic mai urât pentru voi, că o să fie mai lung vlogul. Dar nu, pentru pasionați o să fie ok. Acum, începem în felul următor. Mașina este mică, vedeți și voi, dar deși este mică, are 5 uși sau 4 uși, să zicem așa, ceea ce ajută foarte, foarte mult pentru o femeie sau pentru cineva ce are și copii, pentru că nu trebuie să stai să dai scaunul în față, să bagi copiii în spate. Asta este primul punct pozitiv, pentru că e cu 4 uși și are destul de loc și în spate, o să vedem după aia. Aici, sub capotă, regăsim un motor de 1.4 diesel, 75 de căluți. Care este faza cu acești 75 de căluți? Consumul este pis de rezistant, să zicem așa, pentru că consumă foarte, foarte puțin. Și credeți-mă, dacă vă zic puțin, rezervorul este de 35-40 de litri, ceva de genul, până în 40 de litri, ceva de genul. Și cu un plin în oraș, mă refer de oraș, faci loca 900 km. Cam așa arată în bord, acum cu un pic de trafic și așa, 800-850 de km. Pe autostradă, atunci consumul urcă, nu cu mult, dar până la 120 la oră îi turată sub 3000, un pic până la 3000 sau sub 3000. După 3000 începe să consume mai mult, dar asta este mașină de oraș și vă zic și vă mai repet, este foarte, foarte bun la consum.
Căluții ăștia 75 de cai nu sunt așa de hermăsar, să zicem așa, nu trag cum trebuie, pentru că este generația aia veche, dar este foarte fiabilă. Eu am avut-o la 220.000 de kilometri, pentru motor de 1.4, 220.000 de kilometri sunt destul de mulți. Atunci abia mi s-a dus mie garnitura de kiloasă. Eu am reparat-o, cu 1000 de euro mi-am făcut garnitura, motorul tot complet nou, ambriajul, tot. Cu 1000 de euro în anii ăia, în 2015-16, cam așa. Acum poate un pic mai mult, dar asta ce vreau să vă zic cu chestia asta cu banii e că dacă vreți să o luați și vreți să o țineți și trebuie să băgați bani în ea, n-aveți mult de investit în ea, pentru că piesele sunt foarte ieftine. Spatele, nu știu, seamănă foarte bine cu a mea, pentru că și eu aveam geamuri fumurii. Bine, roțile văd că el are pe modalitate sărăchie. Eu aveam jante din alea faine pe aluminiu, așa faine, și pe 16 sau 15, mai știu ce aveam. Hai să vedem un pic portbagajul. Știți că încep mereu cu portbagajul, pentru că mașina, deși este mică și este de oraș, uitați-vă și voi câte sticle au încăput în mașina asta. Vedeți? Omul nu știu ce face cu sticlele, face colecție, îi plac sticlele, nu știu, alții fac colecție de bani, alții colecție de mai multe chestii, ăsta face colecție de sticle. El să fie mulțumit. Dar ce vreau eu să vă zic e că portbagajul pentru o femeie care merge la cumpărături, ca pentru cineva care are un copil și trebuie să lase aici geanta sau căruciorul pe lungul, încape și este foarte bună, mai ales și la parcări, pentru că puteți să parcați imediat. Mașina asta are și e dotată și de portbagaj automat, uitați, o lași așa și ea o să se închide singură, vedeți? Și încă s-o închide și bine, nu trebuie să mai apeși tu, e foarte faină. Și hai să începem acum cu locurile din spate. Hai să vă arăt așa un pic în mare. Bine, nu vă așteptați acum ca mașina să aibă clima sau chestii aici prin spate și așa mai departe, pentru că vorbim de 2002, mașina are 24 de ani. 24 de ani, poate sunteți urmăritori de mei ce nici n-au împlinit încă 24 de ani, ca să înțelegeți. Dar pentru dinozaurii ăia vechi, ca și mine, știu ce înseamnă. Vedeți aici, are o chestie ce poate voi, mai tineri, nu știți, dar mașinile alea în urmă se deschideau geamurile, uitați așa, vedeți? Vedea din maneta de aici, așa, de în jos, să deschidea geamul. Acum e electric. Dar faza faină e că da, dacă tu ești la semafor și vrei să spui la cineva să dea jos geamul, nu? Ce-i faci? Îi faci așa semnul, nu? Să dea jos geamul, nu-i faci dă jos geamul așa, nu? Deci asta a rămas. Deși este modă veche, totuși a rămas. Și acum hai să ne băgăm un pic pe locurile din spate, ca să vedem cum stau eu. Scaunul din față este reglat pe șofer, deci eu acum îs un om. Ce vreau să mă pun aici în spate, uite, sticle, încă alți bani. No. Ce pot să spun? În mașină, pe locurile din spate, dacă trebuie să mergi pe distanțe din astea mai scurte, pot vă garantez eu că chiar se stă foarte bine. Bancheta este moale, în ciuda faptului că am crezut acum că mă puneam pe ceva tare, care este moale și la pist de rezistanță, uitați-vă aici ce are. Are cotieră. Uitați aici, are cotieră, uitați. Deci Polo cu cotieră. Bă, nu luăm la mișto mașina, să nu credeți că luăm la mișto mașina. Mașina chiar este bună și a rămas în sufletul meu. De aia chiar am insistat să o filmez. Nu este mașină ce filmez eu de obicei, știți că am filmat BMW-uri i8-uri, seria 5, Q7. Asta este mașina de rând de zi, să zicem așa. Și eu chiar am zis și la Vio că dacă o să găsesc una din asta, chiar o să mi-o cumpăr. Și dacă o cumpăr, o să încep un proiect nou de tuning și de, o să-i fac ceva modificări. Așa că dacă vreți să mă cumpăr și eu una din asta și să încep să fac niște modificări și să o fac de la Polo să devină Golf 10, scrieți în comentarii și lăsați un like. Și așa eu o să o fac. Promit că o să mă țin de cuvânt și chiar o să-mi cumpăr una. Eu chiar caut o mașină din asta. M-am săturat să merg mereu cu A6-le meu prin oraș, trebuie să caut parcare, mi-e frică că mi-o bușește unul din spate sau mi-o zgârie în parcare. Asta este mașina perfectă. Nu te doare când știi că îi dai, uite așa? Nu te doare. Ne băgăm la locul șoferului. Eu promit că n-am condus-o încă. M-am plimbat cu mașina asta săptămâna trecută, m-a plimbat Vio. Acum am venit cu ea până aici, mi-a zis, ia condu, uite, mi-a lăsat și cheia și o să vă arăt și mi-a și cheia.
O zis Vio, ia conduă tu, însă nu, vreau să fie în live, să-mi vedeți și voi reacția exact când o să pornesc cu ea. Sper să nu moare motorul, pentru că n-am mai condus așa ceva din îndepărtatul 2018. Da, în 2018 am vândut-o și din 2018 n-am mai intrat într-un Polo până săptămâna asta. Așa că zi măriață! Senzația ce am avut-o atunci când m-am pus pe scaunul șoferului a fost unică. Mi-am adus aminte de momentele alea pe când aveam și eu această mașină și a fost o senzație frumoasă, să zicem așa, de amintiri. Aici vă arătam că volanul este simplu Volkswagen cu emblema clasică Volkswagen, nu avem comenzi pe volan sau padele. Avem cheia clasică ce Volkswagen a folosit-o cam pentru toate mașinile din anii ăia. Un casetofon, radio și casetă, ceea ce în ziua de astăzi nu se mai vede și nici nu știu dacă toți știu ce e aia casetă. Reglaj de aer condiționat și de clima digital. Iar cel mai important lucru este acest cup holder ce iasă dinăuntru și este foarte comod pentru că se poate și regla în bază la paharul sau sticlă ce aveți. Mașina este dotată de închidere-deschidere automată, reglaj oglinzi automate și lumini manuale. Cutie manuală cu 5 trepte și cam așa arată view de la volan. Reglăm scaunelul, că l-am dat un pic în spate, stau mai comod. Centura, pentru că siguranța este pe primul loc. Știți și voi și vă zic în orice vlog că siguranța este pe primul loc. Vă pune centura, să mergeți încet pe străzile publice. Și ce să zic, hai să dăm o cheie. 3, 2, 1. Ok, începem cu mașina are o problemă de 2 zile. Tot să aprinde senzorul de la frâna de mână. Nu știu de ce, am încercat și eu să o văd una alta. N-am înțeles, cred că plăcuțele, m-am uitat, sunt bune plăcuțele. Cred că are ceva la frâna de mână, trebuie să meargă să vadă la service. Și în afară de problema aia, mai are o problemă. E manuală. Așa că să vedem, reușim să pornim. După aia, după ce facem un test drive și o să vedeți și voi cum merge mașina, dăm și cu hate, trebuie să dăm și cu hate. Automat vă zic că mașina asta sună ca un tractor. Nu știu dacă se aude pe cameră, dar chiar face ca un tractor. Eu țin minte când eram mic și aveam maică-mea încă mașina asta, eu auzeam cum vine maică-mea de la colțul străzii. Auzeam motorul, știam deja că era ea. Și multe ori puneam pariu cu sora mea, nu-i mami. Bai mami, nu-i mami, hai să vedem, punem pariu, 1 euro. Și eu câștigam mereu. Dar așa gălăgioasă cum e bună. Așa că nu mai stăm pe gânduri, hai să plecăm. Mai știu pleca cu asta? Da, mă, am plecat fără să moară motorul. Vai. Ok, un alt lucru ce văd aici, volanul nu este drept. Eu merg acum drept, dar volanul este strâmb. Cred că trebuie făcută direcția sau ceva de genul. Direcția cred că trebuie făcută. Da, mașina mai are ceva probleme tehnice, văd în bord, nu merge ceasul, nu-i merge să schimb, nu-i merg aici chestiile astea, dar Vio a promis că o să o rezolve. Și când o rezolv, atunci mi-o vinde. Sau? Da, au zis că îmi face suprapreț. Dublu, exact. Dar ce nu facem noi pentru Polo? O să încercăm acum să numărăm secundele cu voce tare ca să nu iasă discuții iară. Oricum, nu vă așteptați ca asta să ajungă la 0-100 în 10 secunde. Nu o să fie sub 10 secunde, dar măcar o să încercăm. Și sper să nu moară motorul din prima. Și trebuie să aveți răbdare cu mașinuța asta, că ea e sensibilă. Așa că 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 secunde de ale noastre, să zicem așa. Sigur, pe cartea tehnică a mașinii scrie poate, nu știu, 97 sau 950, nu știu. Dar aproximativ 11 secunde au făcut acum, după 24 de ani sau 23 de ani. Bă, nu e rea mașina. Am condus mașini din astea, tot aceeași motor, mult mai rele.
Oricum am uitat să vă zic un lucru foarte important, mașina este doar în 3 pistoane, ceea ce face ca să fie foarte gălăgioasă și înăuntru, interior și în exterior. Dar v-am spus că o să vă zic lucrurile pozitive și negative și acum o să încerc să fac o listă. Recapitulăm. Partea pozitivă, consumul. Partea pozitivă, comoditatea în oraș, pentru că e micuță și încape și așa mai departe, încăpătoare. Partea negativă, foarte gălăgioasă. Partea negativă, care nu v-am spus-o, mănâncă ulei pe la turbo. Majoritatea mănâncă ulei pe la turbo. Nu-l pierde, nu murdărește pe jos, nu se întâmplă nimic grav, dar îl pierde și îl mănâncă. Tu trebuie să bagi ulei tot la 1000 de km, tot trebuie să bagi câte un pic. Dar motoarele astea făcute cu turbo au problemele ele cu turbo, dar în afară de ele motorul e destul de fiabil. Partea pozitivă, piesele sunt foarte ieftine. De întreținut mașina este ok. Puteți să vă permiteți, cam oricine poate să-și permite o mașină din asta. Partea iară negativă la mașina asta este că are probleme cu senzorele. Toate senzorile mereu tot se aprind, ba una, ba alta. Am avut și eu aceeași problemă. Rămâneau senzorile aprinse în bord, rămânea radio pornită și nu se stingea și îmi pierdea bateria. Astea erau un început în 2002, uitați, auziți? În 2002-2003, atunci a început să iasă tehnologie pe piață și atunci era încă o probă, să zicem așa. Și au făcut ceva greșeli care după aia oricum 100% le-au modificat și le-au făcut mai performante și nu mai este acum. Ce să mai zic, un alt punct pozitiv de la mașina asta e că e făcut și pentru oameni care primesc acum permisul de puțin timp. În Italia, de exemplu, este problema că primul an de permis n-ai voie să conduci mai mult de 75 de cai. Așa că mașina asta este foarte căutată în Italia, sau mă rog, mașinile cu motor mic sunt foarte căutate și sunt ok. Boxele sunt punct iară negativ, pentru că boxele, nu știu la asta, pentru că nu le-am încercat, de la mea, mereu, din 6 în 6 luni trebuie să le schimb. Băriau de numai. Ori ascultam eu muzică prea tare, ori erau ele de vină, nu știu. Am ajuns, am parcat mașineta. Ce notă putem să dăm la mașina asta? Nu vrem să fim nici egoiști să zicem, nota finală este 10, pentru că a fost prima mașina mea. Dar Vio a zis că dacă nu-i dau nota 10, o zis că nu mai suntem prieteni. Trebuie să dăm o notă reală și o notă dreaptă, să zicem așa. Mașina asta, eu personal, pot să-i dau, fără dar și poate, un nota 8, 8 jumate. Dacă voi nu sunteți de acord, scrieți în comentarii și discutăm. Poate fiecare are părere diferită. Asta e părerea mea, vă repet, părerea mea. Și mașina este foarte bună din multe puncte de vedere. Așa că ăsta a fost în mare și vlogul de astăzi. Noi vă mulțumim că ne-ați urmărit. Dați un like și un subscribe și vă mulțumesc că cu ajutorul vostru am trecut suma de 500 de abonați. Vă mulțumesc foarte mult, mă închin în fața voastră, mulțumesc. Așa că dacă vă plac vlogurile cu mașini, scrieți în comentarii și noi ne revedem de la următorul. Salut!